Bună din nou și bine ați revenit pe canalul meu. Îmi cer scuze că filmez din nou cu această lumină proastă, dar dacă nu am să filmez acest videoclip acum, nu am să mai filmez, pentru că lucrurile care le-am cumpărat le voi folosi și nu o să mai pot să fac un haul. Vreau să vă prezint lucruri care am primit. Cred că toată lumea știe că am fost recent în România, așa că vreau să vă arăt lucrurile care le-am cumpărat de acolo. Am stat decât 4 zile, așa că decât o oră am avut la dispoziție să merg să-mi cumpăr câte ceva. Ce să vă spun? Cred că va fi... Sper să nu fie lung acest videoclip. Vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat, ce am primit. Și haideți să trecem la treabă. În primul rând vreau să vă arăt această rochiță care este foarte, foarte groasă. Logic, dacă am fost în România, mi-am luat o rochiță care este groasă și cu mânecă lungă, deoarece aici nu prea găsesc, nu găsesc rochiță groasă cu mânecă lungă, pentru că aici nu se folosește, aici nu e nevoie de rochiță groasă și cu mânecă lungă. Mi-a plăcut foarte mult, am văzut un albastru deschis pe un manechin în vitrină la un magazin și am intrat, am întrebat cât costă, ceva genul, am mers, am ales altă culoare, nici n-am probat, am cumpărat-o foarte, foarte repede. Am primit această banderolă foarte, foarte frumoasă de la prietena mea Sanda, îți mulțumesc frumos. Este chiar foarte drăguță și am să o folosesc pentru că m-a luat urechea, durerea de ureche, așa că am să o folosesc. Tot la capitolul haine mi-am cumpărat acești pantofi, aceste botine. Habar n-am cum să le spun sincer. Eu, sincer, e prima oară când cumpăr acest stil de botine. Am spus, hai să fiu și eu în pas cu moda, dacă tot am văzut o grămadă de genuri și mi le-am cumpărat. Așa că, ce să spun, sunt drăguțe. Apoi mi-am cumpărat acestea care sunt stilul meu, acestea chiar că sunt stilul meu. Și deja le-am purtat aproape în fiecare zi. Mie îmi plac foarte mult și sunt drăguțe. Ce să mă mai lărgesc? Da, și de la prietena mea Sanda mi-a primit 2 scrisori care trebuia să mi le trimită și nu le-a trimis, așa că mi le-a dat personal în mână. Apoi am primit de la cei de la Gero Vital pentru a testa. Acum doar vă arăt produsele. Este o cremă de noapte și un top coat pentru unghii. Ia uitați, acestea sunt produsele. Cum se desface? Așa se desface. Așa. Aici avem produsele. Așa că am să le testez și cât de curând am să vă spun părerea mea despre aceste produse. Așa că va urma un videoclip în care voi vorbi despre aceste 2 produse de la Gero Vital. Vă mulțumesc frumos că mi le-ați trimis. Așa. Ce mai avem aici? Da, mama mea mi-a făcut cadou acest parfum care miroase foarte, foarte bine, de la Guess. Chiar e foarte drăguț și sticluța este foarte sofisticată. Ia, acesta. Așa. Și mi-a mai făcut cadou mama un lac de unghii. Bine, și o brățară și o grămadă de chestii. Un lac de unghii verde, că a văzut ea că în ultimul timp este un verde închis. A văzut ea că în ultimul timp îmi plac chestiile verzi și chiar folosesc oje verzi. Și a spus, hai că ți-l dau ție cadou. Și mi-a mai făcut cadou mama această brățară. Dacă nu mă înșel, este brățară, nu? Aceasta de la Avon. Foarte drăguță și are una la fel. Așa. Mi-a mai făcut mama cadou acest fond de ten. Bine, care l-avea prin casă și mi-a spus, dă-mi mie că-ți dau eu altul. Am făcut schimb cu ea. Ia uitați-vă, este acel fond de ten compact, dar este un fond de ten. Și eu nu l-am folosit niciodată, sincer, chiar aveam curiozitate să-l folosesc. Nu știu de ce nu l-am cumpărat niciodată, nu am idee, dar totuși acum l-am. Mi-a mai făcut mama cadou acest parfum. Că tot vorbim de cadouri. Să vedem
și mi-am cumpărat BB cream-ul care îl folosesc. Bine, mama este reprezentant în țară, așa că l-am comandat ei. Este BB cream-ul de la Solutions, acesta, pe care eu l-am descoperit acum 2 luni, 3 luni, a căzut. Bine, l-am descoperit cred că prin noiembrie 2015, dacă nu mă înșel, și îmi place foarte mult, chiar nu pot să mă dezlipesc de acest fond de ten. Deja mi-e pe terminate și chiar aveam nevoie de altul și am mai comandat încă unul care o să trebuiască să vină pe viitor. O să fac alt haul când o să-l am. Și acum să trecem la lucruri serioase. Logic că mi-am cumpărat produse, acum vor veni produsele care nu le găsesc aici. Și primul produs care chiar nu se găsește aici și cred că în niciun loc în străinătate este Lady Spistick. Chiar a trebuit să-mi cumpăr acest deodorant când l-am văzut, am spus este al meu și e doar al meu, pentru că eu deodorantele care le am unul de la Irene Bijou și am altul care mi l-a trimis mama cu ceva timp, aici nu pot să le găsesc, așa că am pus mâna pe el. Mi-am cumpărat acest șampon 2 în 1 de la Farme cu argan, chiar l-am folosit odată și mi-a lăsat părul foarte mătăsos și îmi place foarte mult. Cred că toate ambalajele, atunci când vor fi goale, am să trimit mama poză ca să-i spun ce să-mi recumpere și ce nu. Bine, în principiu ce să-mi recumpere. Ce mi-am mai cumpărat de păr? Normal, produsele Nivea, care aici nu se găsesc. Aici chiar nu găsești produs Nivea de păr. Mi-am cumpărat șampunul și balsam cu keratină lichidă. Chiar am curiozitate de a le încerca. N-am mai încercat această gamă. Am încercat cea cu Shine și nu mai știu ce. Dar abia aștept să încerc aceste produse. Mie îmi plac șampoanele de la Nivea. Mi se potrivesc. Și mi-am cumpărat de la Elmi Plant geluri de duș. Am avut acel roșu și am mai găsit aceste două variante în supermarketul în care am mers eu să cumpăr. Pe acesta l-am folosit o dată deja. Și chiar văd că sunt fără parabeni. Îmi plac produsele de la Elmi Plant. Și o să le folosesc chiar. Cred că vor fi următoarele pe care le voi folosi. Tot de la ei mi-am cumpărat, că nu mai țin minte, o cremă nutritivă pentru mâini cu avocado și o cremă de călcâie cu avocado. Cred că așa s-a nimerit să fie ambele cu avocado. Nu cred că oare era intenționat. Acestea sunt. Și sunt foarte, foarte bucuroasă că am găsit produsele Mi Plant în supermarketul în care am fost. Chiar am pus mâna pe ele și am zis ăsta și am zis măi, nu pot să-mi cumpăr 3 creme de mâini, 3 creme de picioare. Îmi cumpăr una din fiecare și apoi spun mamei mele să mai recumpere și așa, că dacă nu, o să îmi fac chiar aici colecția de produse neîncepute și chiar nu vreau să fac chestia asta. Și ultimele produse, sunt niște oje. Mi-am luat 2 oje, gata e punga. Mi-am luat 2 oje de la Farmec. Aceasta, chiar dacă eu nu folosesc culori și de fate, mi s-a părut foarte interesantă și chiar am vrut să o cumpăr. Și aceasta care este mată. Ia uitați. Sper că se poate aprecia. Și 2 oje de la Miss Sporty, care sunt la fel mate. Mi s-au părut foarte interesante. Chiar scrie Gel Shine rezistență 10 zile. Chiar vreau să văd dacă sunt atât de rezistente și am să le folosesc. Acum am început să fac și eu unghiile cu oje. Am spus, mai am prea multe oje, chiar trebuie să le folosesc. Trebuie să refac colecția mea de oje pentru că am o grămadă de oje noi. Așa că am început să folosesc și să-mi fac unghiile cu ojă. Chiar când am fost în România am folosit niște oje care erau gen mai ieftine și au durat 2 săptămâni. Și când folosesc o ojă mai scumpă îmi durează 3 zile. Chiar foarte ciudat. Chiar am de gând să folosesc ojele pe care le am și să fac review-uri ojelor. Ar fi o idee bună. Și cam atât. Nu vă mai rețin. Încep să povestesc și nu mă mai opresc. Acestea au fost cumpărăturile care le-am făcut eu într-o oră în România, că nu am avut timp. Chiar îmi pare rău că nu am avut timp să fac cumpărături și să cumpăr chestii, să merg să văd lucruri, că am stat foarte puțin în țară. Am stat doar 4 zile și a trebuit să stau cu prietenele mele, familia mea, mama, fratele. Și n-am avut timp de cumpărături, dar am decis să vă arăt puținul cât am cumpărat. Sper că v-a plăcut. Sunt curioasă dacă folosiți produsele astea care le-am cumpărat eu și nu le cunosc. Să-mi spuneți și mie dacă vă plac sau nu. Eu o să-mi spun părerea despre ele în produse terminate. Și cam atât. V-am pupat
și ne revedem într-un următor videoclip.